anii în care ea a stat și a pritocit, că atunci când a venit era puțin nehotărâtă. Cu muzica populară, cu asta a venit să-i de pe vapor? Nu. Ba da, nu, nu mă contrazice. Ba da. Venise dintr-un contract din Egipt. Da, tot pe vapor. Nu. Și pe mine m-a impresionat atunci că ea zicea că e cu muzica ușoară, cu astea, și a zis, hai că am cântat și eu. Bine, pe urmă a revenit cu orchestră, cu Sile de la Cernica, cu aia, am făcut ceva frumos. Cu Florin de la Cernica, ai soțul meu, Sile-i cumnatul meu. Hai, dă-ți două bani. De-am dat. Dar am pus, fiți atenți, am pus ceva la punct. Deja am stabilit. Da. E o surpriză, băi, n-ai văzut ce, nu vă spun, dacă ne iese Mihaelo, iese sigur. Spargem tot, fii atent. Ascultați-mă pe mine, da? Ce ne cânti? O piesă de suflet. No, o piesă de suflet. Iar îmi dau palme, fii atent. Colegele, îmi cântă Ia-ți mireasă ziua bună, așa ca să mă pregătesc. Dar știi ce mi-a zis la ce zic? În octombrie are nunta. Cântă și mie La puțul cu trei izvoare și zice, nu mai pot, de ce l-au astupat. Nu mai aveai izvoare. Da. Vrei să dedici ceva cuiva? Da, vreau să-mi dedic mie o piesă. Frumos! Uite așa. Păi toată lumea, pentru unul, pentru altul. Bun, o piesă de suflet pe care o cânt pentru prima dată. O piesă foarte frumoasă care se numește Mi-am scris povestea într-un cântec. Eu sunt sigur că o să fie ceva povestea mea, frumos, nu? Da? Da. Povestea mea. Ia, da, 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 povestea mea, da. Ia să auzi, bagă. Thank you.
maică și nu plângem.